Die Două automobile de über marcă Interpol care au ausgeschrieben fost worden sind. în căutare In Deutschland? Interpol, adică au fost date în căutare Interpol în Germania. Wurden über Interpol Moldawien gemeldet als sichergestellt. Au fost registrate de Interpolul Republicii Moldove, că au fost găsite în țara noastră, în Republica Moldova. Und aufgrund dessen hat mich die Mercedes Bank hierher hingeschickt. Fapt aceasta, banca Mercedes Bank mi-a spus să vin în Republica Moldova după să recuperez aceste două automobile. Und die Autos von der Polizei in Empfang zu nehmen. Și să le primesc în primire de la poliția Republicii Moldova. Nicht mal ein Drittel bezahlt, bis die Autos gekündigt N-a worden fost sind. achitat suma leasingului nici o treime, adică până la 7.000 de euro pentru ea achitată. Und bei beiden Autos ist ein Schaden von über 25.000 entstanden. Și ambele automobile, adică au făcut Also ihr Auto, ne? cauze cheltuieli și să spunem de 25.000 de euro. Schema a fost aproximativ așa, au fost cumpărate de la banca Mercedes Bank, mașinile au fost procurate și nelegitim vândute de alte firme adică cu fraudă au fost în principiu cumpărate, procurate de domnii din Republica Moldova. Weil der Brief liegt bei der Bank. Cu cheie, așa spune automobilul cu cheie, brieful, așa spune documentul mașinii este proprietatea băncii și este la bancă, adică așa spune. Ich wollte mich dann noch mal ganz offiziell bedanken. Eu oficial doresc să mulțumesc foarte mult pentru ajutor. Im Namen der Mercedes Bank. Din numele de la Mercedes Bank. Sowie die Deutsche Polizei. Și din partea poliției din Germania. Für die fachliche, sehr schnelle, kompetente Arbeit. Pentru un lucru foarte repede, rapid și operativ conlucrat. Der Polizei hier in Moldawien sowie Interpol Moldawien. Pentru Comisarul General de Poliție și, evident, Interpolului din Republica Moldova, un mare mulțumesc. Ați făcut un lucru extraordinar de bun, foarte profesional și bine conlucrat.